Secuii sunt parte a națiunii maghiare. Ceea ce diferă de maghiari este, spre exemplu, accentul. Noi avem un accent puțin mai dur decât maghiarii din Transilvania sau din Ungaria. Avem cuvinte, regionalisme care diferă și de foarte multe ori sunt subiectul a unor bancuri chiar. Eu, spre exemplu, pot să alcătuiesc o propoziție, bineînțeles cu umor, care e foarte greu de înțeles în altă parte a Transilvaniei. Un alt element important este portul popular. Avem un port foarte, cum să vă spun, specific, în comparație cu zona Clatei, mult mai sobră, dar care încă e vie și astăzi. Spre exemplu, la bacalaureat, în foarte multe licee, tinerii se prezintă în port popular, spre exemplu la confirmație, la reformați sau la romano-catolici, practic, mai ales la țară, portul este obligatoriu. Și asta este un lucru foarte frumos. Spre exemplu, la sărbările de primăvară, de vară, de toamnă, adesea oamenii vin în port popular fără să fie dânsi invitați să poarte acest port. Deci este o legătură foarte strânsă între portul popular și oamenii, și tinerii. De foarte multe ori, turiștii care vin în zonă sunt mirați. Turiștii maghiari din Ungaria spun că la ei treaba asta este uitată de demult. Arta culinară. Avem foarte multe bucate care diferă. De sarmale nu vorbesc, pentru că sarmalele este o chestie foarte răspândită în Transilvania mai ales. Dar am mâncat sarmale și în Moldova, la Ciangăi, unde se cheamă găluște. Foarte interesant. Dar avem tocane, de exemplu, așa chemăm noi tocană, bucate fripte, specific, cu sarea și piperul e altfel pus. Nu vreau să intru în detalii, dar și arta culinară prezintă face parte din patrimoniul imaterial al nostru. Patrimoniul imaterial o considerăm o treabă foarte utilă. Spre exemplu, când au fost formate primele studiouri de televiziune în Transilvania, în Secuime, cei care au lucrat acolo au scris o scrisoare către studiourile din Ungaria că vor să uite modul de a vorbi, accentul secuiesc. Și a venit răspunsul imediat că nu trebuie să uitați, mai bine păstrați-le. Și așa sunt și eu. Trebuie păstrat pentru că face parte din identitatea noastră foarte adâncă, care vine din adâncuri, cumva. Și la fel și cu portul și cu toate celelalte obiceiuri. Spre exemplu, ceea ce se întâmplă la Șumuleul Ciuc, unde anual se întâlnesc aproape 1 milion de oameni și de diferite religii. Practic este o mândrie a noastră că atragem atâția oameni credincioși și necredincioși, pentru că nu numai credincioșii vin acolo. Foarte mulți vin de curiozitate sau poate aici au un sentiment către transcendental. Credem că trebuie să facem ceea ce ne stă în putință ca să păstrăm identitatea, să respectăm rădăcinile, dar în gândire să fim contemporani. Ceea ce nu e bine să fii bigot sau să fii foarte respingător față de celelalte culturi. Practic să-ți păstrezi identitatea,
dar nu în detrimentul prieteniei cu celelalte nații sau religii.